Salutare toată lumea și astăzi o să fac un mic tutorial. Chiar dacă o să bâzie microfonul, vreau să-mi cumpăr unul nou, nu mai cred că o să stau cu el, că deja mă enervează, buzie non-stop și când vorbesc pe Discord sau pe altceva. Are o problemă, am rezolvat-o și am dus în setări, am făcut astea și tot nu merge. Astăzi o să vă arăt cum puteți să vă faceți un intro intro și outro foarte ușor și gratuit. Trebuie să intrați pe Panzoid. Am revenit și s-a terminat video render și dăm download your video. Download from Panzoid și așteptăm video 5 și mkv. Dăm click pe el, de ce am dat click pe el, că acum mă bagă, n-am chef să-l văd. Și cam atât a fost și cu acest tutorial, ne vedem data viitoare, pa, pa! Și pe acest site puteți găsi clip maker, background, video editor și găsiți aici more creations. Uite că asta e un intro cu Naruto. Hai să vedem cum e. Aici am eu setări, microfon și Naruto, că m-am uitat așa pe aici, că poate Naruto m-am uitat ca să mă mai calmez de la nervi cu microfonul. Pe asta chiar îl downloadez acum. Îmi pun și eu cred că o să-l folosesc pe ăsta, că îmi place foarte mult. Name equal enter. Uite așa, cum era. Hai că, da. Hai să vedem cum e. Intro, decât ca să schimbați numele, vă duceți aici pe pătratul acesta. Că mă știm și formele geometrice dacă e. Mă duc că mă repartizează ăștia la clasa a doua. Și vă duceți aici la text, căutați text și în loc de your name sau ce scrie, dați click și scrieți, dați click. Așa? Și puneți aici textul vostru, eu îmi las așa textul, ca să salvați. Aici sunt de-astea inutile, restul nu prea contează. Mergem aici la download și după aceea trebuie să dați start video render. Și după ce dați start video render, trebuie după aia să instalați o să vă pună să instalați download intro, nu știu de ce, mă rog, și după aia vă duceți în computer la download și o să apară aici. Eu mi-am instalat asta să filmă cu PC, dar mă rog. Am revenit și s-a terminat video render și dăm download your video. Download from Panzoid și așteptăm video 5 și mkv. Dăm click pe el, de ce am dat click pe el, că acum mă bagă, n-am chef să-l văd. Și cam atât a fost și cu acest tutorial, ne vedem data viitoare, pa, pa!